să-l țin în frică, da? Dar de unde iau puterea? Caut-o la cei ce-o au. Când vrea să-și mâne luntrea după plac luntrașul, nu-și caută razămul în luntre chiar ci în afară de ea. Și Domnul tot așa e îndrumat. Măria ta prea multe ai răbdat. Da, gândul-ți hulpe e și al meu. De vrei să-i ții în frâu pe cei din țară? Îți iei puterea de afară. Da, acum neîntârziat am să-i trimit pe crainicul cel mai neobosit. La leș, Măria ta! Mă îndoiesc că toți vor sta cuprinși de spaimă grea când cetele de leși le vor vedea. Cuprinși de spaimă! Da, așa-i voiesc! Hatman Andronic! Poruncă! Ei 3 călăreți, pe 3 deosebite căi trimiți la pârcălavul nostru chiar acum! Să ceară în grabă mare ajutor și să-l aducă în goană întins aici! S-a hotărât, Aroane, ce mai zici? Văd acum și eu că s-a pornit. Un bolovan din vârf de deal urnit se duce în jos, nu-l mai oprește în drum. Ca trăznetul năpră!